în apă în albia râului. Excavatorul lucrează de zor și a fost surprins cu imagini de la mare înălțime pentru că, în general, accesul la sol e mai dificil, iar protagoniștii își iau măsuri pentru a nu fi depistați ușor. Tocmai am surprins cu drona imagini de pe râul Moldova. Acolo s-a intrat cu excavatorul, firma lucrează de zor. Deja au fost 2 mașini care au intrat pentru a fi umplute. Acum este o a 3-a și mergem acolo să-i surprindem și să-i întrebăm ce caută cu utilajul în apă. Rămâi aici. Rămâi aici și mergem pe jos. Hai! Direct din albia râului. Frumos. Exploatare în toată regula. Râul Moldova și direct în albia râului. Cei care claxonează de zor sunt oamenii din balastieră, pe lângă care am trecut și care încearcă să-l atenționeze pe cel din excavator că este filmat. Mașinile de mare tonaj, dar și excavatorul aparțin unei balastiere care a fost înființată în 1996 de călugării mănăstirii de pe dealul din apropiere. O societate comercială care inițial l-a avut ca acționar majoritar pe stareț, dar care apoi a lăsat o rudă în locul său. Când a aflat că i-am surprins cu utilajul în apă, însuși mai marele mănăstire a venit repede la fața locului, deși teoretic nu mai are nimic de a face cu societatea comercială. Starețul ne explică. Dom'le, firma este a mănăstirii, dai trecutul pe persoană fizică, că nu era frumos eu ca o față bisericească să fiu și aici e tot. Nu. Și cine o are? Cine deține firma? Firma asta e un nepot de-al meu, un verișor de-al meu, nu nepot, toate mă nepot. E un verișor de meu și l-am pus pe el administrator, că n-avea rost eu și ca stare de mănăstire și ca ce să fiu. Bun, și activitatea de aici e pentru mănăstire? Da, totul este. Adică luați materiale și reparați mănăstirea? Nu, vindem, face bani și totul și băgăm banii, profitul firmei intră în mănăstire. Starețul susține că utilajul lucrează în perimetru autorizat, unul pe uscat, adică nu ei au intrat în apă, ci a venit râul Moldova peste ei. Conform legii, nicio săpătură nu trebuie făcută în albie sau chiar pe malurile râului și orice perimetru trebuie bornat, adică bine delimitat cu cel puțin 4 stâlpi. În cazul de față nu există decât unul, iar oamenii societății spun că se lucrează ochiometric în funcție de o singură bornă. N-ai voie să acționezi în apă. Acum, eu din ce văd e albia râului. Da, uitați, și apă din pol, apă din pol. Dacă mergem în partea ce este un râu și pe acolo. Moldova, acum a venit apa mare, s-a întins pe tot locul. Vrem să-l credem pe stareț, doar că firma are 2 antecedente importante. În primul caz e vorba de un dosar penal început anul trecut pentru excavări ilegale pe malul celălalt al râului, unde s-a creat un iaz artificial, adică o groapă de proporții provocată de săpături. Aceeași societate a mai fost amendată și pentru că a extras materiale din afara perimetrului avizat de autorități.